M-am născut în Timișoara. Pe vremea când ciocolata era fitic, sucul era citro, iar tata stătea la coadă la bere. Acum trăiesc în capitalism și merge atât de bine încât mi-am propus să fac naveta în sens invers. De la oraș la sat. Acolo unde în pasăminte s-a născut veșnicia. Sunt ultimul navetist și astea sunt povestiile mele. Ei, dai cu filmul. Dar de ce dacă mă filmează? Sunt navetist. Dumnezeu să vă ajute. În pictură e bine să explodezi. Un pictor trebuie să picteze și cu pula. Deci nu în mână stă. Probabil că am o unitate în diversitate. În afară de abstract. Abstractul nu-mi place. Aia este aprozar, geometrie de aprozar. Diurii sunt. A vorbit Diuri, pictor suprarealist și anti-avangardist din Gătaia, localitatea Gătaia. Plec și eu la Diuri să descoper suprarealismul din Gătaia. Urc la Timișoara, cobor la Buziaș. Urc la Buziaș, cobor la Gătaia. Ăsta e filmul CFR, suprarealist și el. Gătaia e cunoscută pentru spitalul de psihiatrie și inundații. Eu încerc să-i descoper noi dimensiuni, suprarealiste, impresioniste, cubiste de care or fi. Pentru început constat că sunt în orașul Gătaia. Am două repere, stadionul și un banner care anunță o sărbătoare specifică. La Gătaia există două lumi, lumea orașului și lumea lui Diuri, suprarealistul. Vorba suprarealistului trăiesc în simbioză. Zic, domnule, e simbioză. În simbioză stăm. Ca și comida cu copacul, se respectă și se protejează reciproc. Așa, dar nu avem absolut nimic comun. Nimic. În lumea lui Diuri se intră prin contact cu persoanele din lumea Gătaia. Diuri? Mergeți până în centru, la biserică, luați-o la dreapta, cam aproape de-al doilea colț. Cam pe acolo știu că este unul. Nu știu ce pichează, nu știu. Așa am auzit de tablouri ceva, acum nu știu să vă spun. Maică Carpați. Diuri stă undeva pe strada Carpați, colț cu Republicii. Deci, Republicii? Carpați? Mondja meg, nem tudok románul, álljon még. Mondja meg, az a templom, mert az a Kárpát. Igen, az. După biserică acolo. Găsesc și omul care mă traversează din Gătaia în lumea lui Diuri. Alo? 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 Iuri? Diuri se prezintă. Ece Diuri, picturi, ceva? Nu, numai să pun capa și atunci... Până pune Diuri cafa în lumea lui, schimb suprarealismul. La Gătaia sunt indicate distanțe hiperrealiste cu virgule față de restul lumii. Ca să mă lămuresc, cei cu virgulele caut primarul, suprarealist.
forăm fântâni. Dar distanța aia am vrut să spun, pentru că am măsurat, de exemplu, 7 km, 7,6, că știu de la conductele de apă care trebuie cumpărate. Și o întrebat firma respectivă cu care am avut contractul, care e distanța până la sate, ca să treacă aici la intersecție. Și eu, repede, am luat notiția, am zis 7,6 acolo, deci am luat-o după distanță, după lungimea conductelor de apă. Și eu am luat-o și am trecut mot. Și când am văzut tabele așa, zic, măi, hai să ștergem cu virgulă. Dar zic, nu, hai, domnul schimb, atâta este. Și de-aia pare bizar pentru unii, 7,6, 13,5. Dom'le, atâta este, de aici până la intrare, atâta este. Convins că știu distanța exactă a conductelor de apă, revin în lumea lui Diuri, care a îmbogățit cel puțin 2 țări cu picturile lui, Congo și US of A. Am lucrări în Africa, în America, chiar în Las Vegas, da. Chiar în Palace Cezar, da? Unul dintre patronii aia, mormonii aia de acolo, da, am 2 lucrări. Ei, unul dintre italieni a vrut neapărat ca dintre patroni să aibă un colaj, un ceva despre Roma antică, despre fastul Romei antice. Ei, acolo, atunci am combinat un tablou din ala, un locotenent călare pe căleașca aia cu 2 roți, cu niște cai superbi într-un apus de soare în fața unei clădiri clasice romane și foarte fain, 2 metri. Prin Congo, la un fiu de șef de tribă, ceva interesant. Da? Am vrut să mă duc acolo, dar mi-a pus frică, zic, lasă, adică, bagă maimuțele pe spaine, că lasă. Deci au lăsat vrăjitoria lui bunicul, soare, tot felul de minuni, dar au lăsat-o și creștini. Și mi-a cerut un tablou cu adormirea Maicii Domnului. Ai, zic, ăsta e examen, domnule. Schimb lumea. Primarul e profund dezamăgit de ceva. Spui că primarul a rămas profund dezamăgit de calitatea. Da? Da, așa se spune. Da, Aveți temă la oraș. Da. Da. Da, dă-mi, te rog. Da, mamă. Uite, dau un interviu la Analog, mamă. Da, spune ce ai avut, că mă întreb. Da, mamă, da. Da, am fost și merg la Timișoara, am merg la Consiliul Județean și am vorbit cu Iza și la 12 jumate sunt. Da, ajung pe la 12. Bine, mamă, bine, ceau. Nevastă. Soția are prioritate. Aveți temă? Deci nu avem niște spice, avem Bârzava și Șumigul. Deci avem apa curgătoare care reprezintă Bârzava, avem emblema noastră care a fost Șumigul, este dealul Șumigului. Și a fost, deci asta de pe vremea lui Ceaușescu s-a încercat să se facă și avem niște spice care eram eminamente agrară zonă. Acum, dacă va fi industrie, probabil că vom mai adăuga ceva acolo la ea. Să vedem ce pictează. Intrăm în atelier. Cică Kunst macht frei, aber natürlich. E aluzie la Auschwitz. Un pic șevaletul ăla să nu se întâmple vreun accident. Diuri își prezintă lucrările. N-au titlu și îmi revine sarcina să le botez. Primul îl intitulez banal, Transexuala și dualistul fără apus de soare. Am fost acuzat la o discuție de dualism. Nu de duplicitate, de dualism. Că eu singur mă contrazic, eu mă aduc argumente pro și contra. Ei, și atâta m-am tot contrazis cu cineva pe tema asta și până la urmă i-am dat dreptate, încât a doua zi m-am apucat să fac un tablou. Cum să-mi reprezint eu chestia asta? Păi așa. Nici acum eu nu știu dacă e bărbat sau femeie. Când am ales poziția feminină, i-am mărit automat piciorul ca să fie masculină. Când i-am ales poziția mâinii la frunte, stilul ăsta e bărbătesc. Femeia aduce altundeva degetul. I-am scurtat degetele să fie masculine. Deci, în continuu am făcut pro și contra pentru el. Deci nici acum nu știu ce este, bărbat sau femeie. Dar numai asta am vrut să reprezint. Dualismul în mine. Și e comandat din Franța acum. Ies din World of Diuri ca să-l mai ascult pe primar. Deci, nu suntem bătuți în cap. Deci aici este un teren virgin, cum a fost America înainte, unde
teoretic și practic nu a fost aproape nimic. Eu am fost la PSD. Acum sunt la PD. Trebuie să ne și distrăm un pic. Bine, am jucat handbal, dar nu asta contează. Vine Blondi, vine Fuego, deși și aici e treabă de psihologie de grup. În primul rând, e greu până îți faci o prioritate, deci îți faci o selecție a problemelor. Al doilea tablou semnat Yuri. Acolo sunt etapele cunoașterii, iar un tablou, să zic, metafizic, chiar pot să spun. Cele 3 etape, nu cele, ci 3 etape. Jos apare gaura cheii, spionajul, furtul. Etajul 2 ar fi deja studiul cu yin-yang-ul în coada lupei. Deci poate fi și bine și rău, nu contează. E studiul aprofundat, iar sus deja ajunge în nirvana, în când globul ocular poate străpunge și zidul. Deci e exact irisul, globul ocular, cum sparge zidul și ce se vede de fapt în glob. Un cur de femeie unde se termină toate. La asta îi zicem 2 buci departe. De la buci trec la chiloți. La gătaia asta înseamnă analiză economică. Gătăienții lucrează la cea mai mare investiție locală, fabrica de făcut chiloți de damă de lux. Asta i-a scos din foame. Avem fabrica este o firmă austriacă, face lenjerie intimă pentru femei, de lux, lenjerie de lux, exportă doar în Austria. Aici sunt aproape 200 de locuri de muncă deja. Mai au o investiție, ceva metalic. Se construiește, dacă mergeți și filmați, în capătul orașului, în zona industrială, s-a început să pune temelia fabricii de îmbinări metalice. Asta înseamnă că dacă fabrica de chiloți ar fuziona cu aia de îmbinări metalice, ar putea face chiloți de tablă. Trec la pictură. Cup de, cum zice francezul, veți înțelege ce reprezintă. Asta este imaginea cinică a situației mele. Acesta îl intitulez Yuri în borcan. Cât se poate de ironic. Să ai în fața ta o mare și tu să fii captiv într-un borcan. Mă uit pe geam și asta văd. Și asta e condiția mea. Piedestalul, o fi, nu? Pictor în sus, pictor în jos. Ești bun, ești admirat, ești... dar asta ți-e condiția. Mai vine unul, să fie ia-ți un credit. Când nu am bani, așa arăt eu. Da, aia am făcut-o chiar într-o criză de bani. De-aia am și pus lângă tabloul ăsta. Plec cu un jeep de la un prieten al primarului. Jeepul mă duce în principiu la fabrica de chiloți, locație de neocolit pentru mine. Pe patroană o cheamă Aida, dar pe dumneavoastră cum vă cheamă? Sarian, numele... îmi cer scuze, nu m-am prezentat. Eu sunt Iancu Zivceac, administratorul firmei Ioșca Șergica, care construiește pensiunea. Ei fac lenjerie intimă pentru femei. Da, este prima din zonă. El este fratele meu. Doamna Ida este înăuntru. Da, bine. Hai că mergem acolo. Hai la chiloți. Ajung la chiloți și sutiene, habar n-au vienezii că poartă tanga și chiloți de gătaia, că toată marfa merge direct în Austria. Cel mai bine lucrează la chiloții vienezi bărbații care au specializare în huse de mașină. Persoanele de sex masculin angajate la noi chiar sunt cusători buni. Parte din ei au mai cusut, însă în cu totul și cu totul alte locuri. Au venit, eu cred că o parte sunt din industria automobilistică, tot de la cusut huse, dar bucățile noastre totuși sunt mai mici și necesită mult mai multă finețe și atenție. Însă ei se descurcă.
Constat un lucru. În hala creatoare cântă muzică. Am citit și eu că vacile dau mai mult lapte pe Beethoven, dar mă întreb dacă și omul face mai multă lejerie intimă pe muzică. Aici părerile sunt împărțite, pentru că există oameni care pot să aprecieze aceste lucruri și sunt oameni care în permanență doresc să forțeze limita, să fie destinși, să nu fie stresați, pentru că toate aceste chestiuni influențează până la urmă munca lor. De ce? În primul rând pentru că mie personal îmi place muzica și pentru că pe mine, în activitatea mea, nu mă deranjează. Am constatat că și oamenilor le place același lucru. Eu pot să spun că ascult orice gen de muzică. Îmi place muzica clasică. Aici categoric nu. Manele? Sub nicio formă, și mă strădui să-i influențez ca nici aici să nu ascultă. Nu întotdeauna reușesc, pentru că poate atunci când eu nu sunt aici, ei ascultă totuși acest gen de muzică, dar dacă lor le place. Trec de la lenjerie intimă în lumea lui Diuri să mai intitulez tablouri. La asta îi zic drojdierul. Aici este efectul nefast al alcoolului. Spațiile dintre cele două coloane, spațiul gol este exact o sticlă. Deci este negativul. Automat cuvântul îți spune că este negativul. E gradația, cum ajungi de așa mai departe. Pe internet am intitulat asta, nu încercați asta acasă. Începe să-mi placă chestia asta cu intitulatul. Asta-i misoginul se întoarce. Acolo iarăși femeia apare. Asta este simbolul de femei. E o statuie într-un spațiu suprarealist. E o femeie șezând, dar o femeie care reprezintă, deci, femeia ca mamă, deci maternitate, pentru că îi apare și burta la un moment dat, îi apare burta, sânul și stă cam în poziția asta gânditoare cu mâna. În schimb, golul care reprezintă capul e puțin plecat. Schimb lumea suprarealistă din atelierul lui Diuri cu lumea hiperrealistă din hala cu sudiene, pentru că se impune o discuție despre muncitorul român. Muncitorul român, în primul rând, este neșcolarizat și e firesc ca ei să-și dorească salarii mărețe și condiții foarte bune, pe care eu cred că fiecare angajator și dorește să le ofere, însă ei trebuie să înțeleagă că în contrapartidă și ei trebuie să facă ceva pentru locurile lor de muncă. Eu cred că pur și simplu nu se va înțelege niciodată, sau se va înțelege în varianta în care poate din școli tinerii să fie responsabilizați vis-a-vis de locurile lor de muncă, pentru că nu există niciun fel de responsabilitate față de locul de muncă. Deci dacă lor li se ivește mâine o variantă mai bună, fără absolut niciun fel de regret, niciun fel de preaviz, pur și simplu se iau și pleacă. Dar în schimb am Black Sabbath, am tot, de la A la Z, inclusiv cu Toto, cu ăsta, cu Dio la voce, am Ozzy Osbourne tot, am Mike Oldfield tot, deci am câteva integrale. Cașmirul îmi place și mie o manea. Cașmirul este manea. În lumea lui, Diuri ascultă muzică. Vine și nevastă sa. Luăm impresii de soție de suprarealist. Știți cum? Îi ca să și suporți și să faci totul. Dacă n-are chef, trebuie să faci munca de bărbat și de orice, că el nu are chef și de altceva nu are poftă și atunci trebuie să facă. Nevasta lui Diuri a pictat și ea.
Când Yuri a plecat la vernisaje în Europa, a luat pensula. Nu merge pe suprarealism, preferă florărismul. Am făcut, am un tablou și eu, nu știu unde a fost, el plecat la Germania și eu singur aici de dărul lui în atelier. Am făcut, unde mi-e tabloul, mamă? Undeva. Te rog să mi-l arăți. Așteaptă și tu 20 de ani să te filmeze, te rog. Nu că eu o să-l caut eu. Păi da, unde aici sus, mamă? Acolo, cred că e ultimul de jos. Chiar dacă e mai urât, că aici n-am voie să umblu eu la el prea mult. Da, eu trebuie să-mi găsesc tabloul meu. Și dacă pun un scaun. Dar poate îl vinzi ca pe lui Van Gogh. Dar este, eu sunt mândră de el. Prima dată am pus și eu mâna pe el. Vincent, scrie Vincent acolo. Mai descoperă o lume, de fapt o sublume a lumii Gătaia, lumea lui Aurel, foto Aurel. Culda Aurel, Culda Aurel. Lumea lui Aurel conține o cameră de 2x3 lipită de stadionul orașului Gătaia, un aparat foto și o baterie de mașină furnizoare de lumină printr-un sistem de LED-uri. Sistemul luminos se pune acum în funcțiune. Ce Dumnezeu ai de nume? Printr-un sistem de LED-uri, Aurel speră să facă lumină. Casetofonul funcționează cu baterii independente. Nu ce Dumnezeu ai? Ce baterie e? De mașină. Am primit și eu de la prieten. Cât ține? Ține dacă e, nu ține dacă o încărci, te ține o săptămână. Aurel și-a mutat lumea aici printr-o conjunctură nefastă a vieții. Lumea lui Aurel are cea mai ieftină chirie. 19.000 ceva. Oricum e orășan. Orașul Gătaia, Raca Comună. Schimb lumea lui Aurel cu lumea lui Ghiuri. E momentul să aflu cum a ajuns Ghiuri suprarealist. Mai întâi, Ghiuri a fost tehnician la Spitalul de Psihiatrie de aici. S-a pus să picteze ce visează bolnavii psihic. La un moment dat a devenit monoton că visau la fel, așa că s-a lăsat de tot și s-a apucat de pictură. Am pictat în sofroterapie, în stare de hipnoză, povesteau pacienții ce visau. Eu îmi făceam schițele și eu pictam tablouri după ele, că era un gen de suprarealism din ăsta puțin pins la Breton, așa. Dar am făcut o treabă asta, cum să nu? Visau, diferite și mai târziu picturile au fost folosite și ca material didactic la simpozioane pentru diferite boli, cum se repetă același șablon de vise. Deci, femeia anxioasă, de exemplu, care e cu probleme acasă și dă în depresie, visează veșnic tauri. Asta știu sigur că am pictat, de pe 6 paciente am pictat 6 tablouri, toate cu tauri care gonesc femeia. Dar picturile au ieșit fain cu taurii, alții visează cu șerpi, dar sunt niște șabloane care se repetă în funcție de boală, de cât e de agravată schizofrenia sau depresia respectivă, se șablonează visele, asta a fost interesant, da. În centrul lumii Gătaia se mănâncă multe banane. Asta pentru că e o zi specială. Termină elevii de a 8-a școala, că mai departe vor mai puțin. E una din acele zile în care puberii își transmit mesaje pe cămăși. Și aici găsesc o mostră de suprarealism, o urare cu Mercedes. Ce se scrie? Ce e scris? Dă o poză. Zi de-a Dumnezeu Merzan din 78. Arta merită.
Mă pregătesc să plec de la Diuri, nu înainte să verific prețul cu care își vinde lucrările. Lucrează ieftin, dar oricum, din banii adunați și-a construit casa. A vândut câteva sute de tablouri. Păi da, vorbim despre prețuri, eu în jur de 100 de euro pentru tablou. Uite așa, da, uite așa. Abia am scot materialul. Uite așa, da, uite așa. Așa a dat, acum ani de zile așa a dat. Și ca să nu mai spun de astea, acum 60 de euro Da, este. uite așa. Uite-te ce face. Când doar pânza la fondul plastic este 700-800 de mii de lei, gata făcută. Asta este. Acum, pe internetul ăsta ia ca 150, nu mai mărit și eu. Uite așa. Nu e exagerat, nu, asta este. De-aia am zis că dacă Baș ar fi fără mine, oh, că și pielea de pe el ar lua-o toți. De aici sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 de aici vândute. Tot ieftin se vinde și varza în Gătaia. Mă întreb ce vrea să facă cu banii. Haine, mă. Cred că ar câștiga mai bine la fabrica de chiloți sau dacă s-ar apuca de suprarealism. Oricum, plec din Gătaia. Îmi iau la revedere de la Diuri, convins că am intitulat cum trebuie tablourile, îmi iau la revedere și de la Aida, convins că face și terapie muzicală cu muncitorii, îmi iau la revedere și de la Aurel, fotograful care plătește chirie 20.000 pe lună, convins că dacă ar fi avut Polaroid primeam și poză. Îmi iau la revedere suprarealist de la Gătaia, convins că sunt multe banane, varză, absolvenți de gimnaziu și mai ales distanțe cu virgulă. Deci nu suntem bătuți în cap. Păi dai cu filmul. N-a deschis. Dumnezeu să vă ajute.